vin, sărbătorile vin, sărbătorile vin, sărbătorile vin. E minunata zi de sam până acum, în seara asta iarăși postăm, suntem la drum. Hai, nu am auzit neața tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de sam GTA, San Andreas, multiplayer, 5 vertal, pe salut YouTube cu băieții mei, cu abonații mei, cei mai cei. Wow. Da, băieți, hai, noroc. Suntem aici, din câte vedeți, cu băieții grei. Să ziceți că vă băieții grei. Suntem aici cu băieții mei, abonații mei, cei mai șmecheri, cei mai cei. Băieții de la PlayJ. Dumovița Power, Târgoviște Power, Pucioasa Forță, Aninoasa Best, zice domnul Zu, Andrew. Damocle zice ceva, da. Da, băieți, vreau să spun că m-am chinuit, cred că, cel puțin jumătate de oră să urcăm aici. Deci suntem tot pe modul de iarnă, o să... Vă las în descriere dacă vreți, pe modul.ro aveți modul de iarnă. Și o să ne dăm cu placa de sub. Ah, dar stai să mulțumim și placa. Stai să iau placa. Frate, deci teoretic placa mea este o bicicletă, frate. Adică... am stat ceva să o aduc aici, credeți-mă, să urci cu bicicleta pe Ciliad e grav, frate, deci nu merge mai sus. Eu m-aș urca, frate, mai sus, dar pe bune, deci da, deci serios, adică eu aș merge, frate, mai sus, dar nu mai pot, frate. Da, mă, și uite ce o să facem noi în episodul ăsta, bă, m-am gândit. A, bă, frate, cum ar fi... Olo. Cum ar fi să coborăm de pe Ciliad, ca băieți? Păi și coborăm pe unde am vână, nu? Ar fi frumos să nu mă calci dacă tot m-am chinuit să urc aici, deoarece nu mai am nici viață, nici nimic. Haideți, că vin eu ultimul, dacă e. Da, băieți, încă un episod în care nu facem nimic și v-aș ruga să dați voi un like dacă mai vreți Sam, că vedeți că am postat Sam din nou, adică, a, bă, frate, bă, nu mă omor, te rog eu. Am postat Sam din nou, frate, adică, două din două, ce era asta, a, este, era un scuter. Haide, frate. Mergem. Și... nu farsă, fârâtă, mergem și apoi facem farsă. Haide, haide, bă, băieții mei, haideți la drum. Mergem la drum cu băieții mei, cu băieții grei, băieții. Eu le-am zis să merg eu ultimul, dar se pare că nu vor. Bă, deci modul ăsta de iarnă e genial, frate, numai că nu pot să-l controlez, că este o placă de săr, de fapt e o bicicletă. Dar eu o să zic că e placă, ia uite, pa, cu frâne, cu de-astea, e șmecher, deci... A, în mintea mea de om bolnav, am gândit, bă, pe unde să mă dau eu cu... Aulu! Cum unde să mă dau eu cu placă, bă, frate, pe Ciliad? Ar fi super! Ce ușor să cobor, aulu! Și cât m-am chinuit eu să urc, frate! Da, da, da... Dar e șmecherie, frate, să cobor pe aici cu... cu placa e... aulu. Deci să cobor pe aici cu placa e șmecherie. Domnule, te rog, nu mai da peste mine. Ar fi super, ar fi super, domnule abonat, care dai cu ranga în cap. Hop. Surprise, mă, dacă... Dăm, stai că eu luam un pic de avans. Unde te găsesc? Că bulangiul ăla m-a bușit. Bă, frate, stai așa. Stai că acum cobor. Au. Replic. Cobor de pe Ciliad. Am, frate, bă, iar ai dat în mine. Nu mai am viață și voi merge acasă. Câsuf. V-am zis să nu mai dați în mine, dar... Da, pana mea, frate, dacă zic să nu mai dai în mine, te-aș ruga să nu mai dai în mine. Că așa ar fi frumos.
Deci m-am chinuit jumătate de oră să cobor până la jumătatea ciliată. Ia uite-o frate cum merge. Deci gândiți-vă că eu pe aici am urcat cu bicicleta, frate. Wow, mamă, mă simt ca pe iarna, pe de-asta. Murim? Nu, frate, ia uite, bă, ce jump-uri fac. Ce-aia mă zici că nu stă în sabie, neun? Da. Bun, acum trebuie doar să ne sinucidem și să mergem noi acasica. Dar hai să mă noi pe un pic pe aici. Vanzi, frate, deci cu modul astea de iarne și mai chiar să te joci, că bana mea, adică dau sample, chiar altă de asta, ai de viață, altă nuanță de asta, înțelegi tu? Și de asta e super, adică treaba asta cu ciliatul, cred, m-am gândit, bă, să filmăm, cred că ar fi super să filmăm cu un cobrân de pe ciliat cu placa, nu? Cel puțin mie așa mi se pare. Dacă v-a plăcut, dați like, o să continuăm oricum serialul ăsta. Mâine o să mă mut înapoi la Pucioasa. 3 săptămâni acasică și o să fie super. Dacă vrei să văd un port de zăbător ieftin, nu știu cât ceri. Am dat bar kill. Kill plus. Haide, dă-mi eu. Așa omoară-mă, așa calcă-mă, calcă-mă pe cap. Așa, ador când mă calci pe cap. Haha, m-ai călcat, mersi. Îți mulțumesc că mi-ai distrus visele. Încolora visele, le. Da. Băi, ți-am ajuns aici. Tău car. Spawnăm și noi Infernusul. Ăsta e Infernusul nostru. Tot ce am avut am pierdut. Mi-a plăcut să joc barbut. Acum stau și mă gândesc. De ce toți mă oculesc? De ce toți mă oculesc? Ce am avut am pierdut. Mi-a plăcut să joc barbut. Acum stau și mă gândesc. Ești bână pe inofu. Dăm o liniuță. Ce am avut am pierdut. Mi-a plăcut să joc barbut. Acum stau și mă gândesc. De ce toți mă ocolesc? Băi, Dani, vezi că îl zgârii pe ăsta micu. Haide mă că îl lăsăm aici. Haida. Haida, frate. Hai, dăm un pic de turbo, mamă, ia uite cum se duce căruța asta mea, ia uite, bă, frate. Da, mă, încă v-am spus, nu știu în ce facțiune să intru. Am vreo 40 de ore jucate. Să nu știe lumea cât am furat, bine. Ar fi mai frumos. Acum o schemă, opa. Wow, mai aleu de un blag polițiștii. Ce am avut am pierdut. Mi-a plăcut să joc barbut. Acum stau și mă gândesc. De ce toți mă ocolesc? Da. Păi, în rest, nu știu, m-aș orienta spre LSP, dar nu știu dacă mă descurc. Ce polițiști de aici? Haideți să vedem. Salut. Ești polițist? Salut. Ești polițist? Salut. Ești polițist? Nu răspunde. Salt! Ești polițist?
Da, am încercat. Da, arogant. Este un polițist arogant. Doarme în post ăsta. Deci, stai că mă se da, mă uit eu să zic lui ăla din față. Stai așa să mă uit. Să vedem ce zic eu. Imediat, imediat o să spunem. Salut. Vreau să spun că un coleg al tău doarme în post. Haide să vezi. Haide. Imediat ajungem și la prietenul nostru. Ai crezut că scapi ușor, nu? De cât dori? Hei, de cât nu vă băg cu noi? Vreau să vorbesc cu șefii? Cit ai dat să intri în poliție? Aulu, aulu! A fost o schemă. Atentat 2011. Era taximetrist. Știu eu. Hai să mergem. Hai să mergem, băieți. Da, mă, cam asta este episoadele mele de Sam, ce să facem noi ce putem. Am Da, deci nu băiatul ăsta în SPD, nu-l văd bine, doarme în post, nu vede. Băieții, ăștia circulă fără permis, fără de astea, nu e de glumă. Treaba ta, băiete. Treaba ta, băiete, dar nu e de glumă. Un prieten al meu, am eu un prieten care a ajuns așa admin tot pe somn, tot pe somn, dar el avea buzunarul gros. Tu te joci, dar nu e ușor, frate. Am înțeles. N-am prieteni și nu vreau. O, păi nici eu nu am, frate, prieteni, nu știu de unde pică. Opa, scuze, frate, e de la calculator. Am ajuns. O, uite-l pe domnul Prăsăcel. Domnule Prăsăcel, vreau să vă spun că un coleg al dumneavoastră doarme în post. Se vede pe vid. Da, cineva probabil a pus contă. Nu mai zic. Nu am pus contă. Nu. Hai că mergem din nou, frate, la domnul Prăsăcel, să-i spunem care-i treaba. De ce crezi că scapă așa băiatul care doarme în somn? Are rost să mai zic ceva, mai încercăm. Deci eu chiar am intrat în primul copac, nu mai zic. Tocarin, haide. Mergi la Pucioasa.
Da, merge în partea aia. Haide, frate. Bine, frate, hai să mergem, denunțăm băiatul ăla, băi, ăla, nu, crede că-s cu capul eu. Oi, băiatule. Ăla era prostăcel? Mai vede? Na, hai. Da. Hop. Haideți să vedem. Da, probabil prăsăcel a plecat de acolo. Mai vedea. Ce anotimp preferi și de ce? No, mie nu-mi plac anotimpul, mie îmi place să farmez. De ce? Că, da. Da, mă, sper că vă plac aceste episoade în care nu facem nimic. V-am spus, mai prea pe drumul nu s-o fac, adică, bă, am 100 de episoade în care n-am făcut nimic și merge bine și am zis, bă, de ce nu? Hai să încerc și eu, nu? Scuze, frate. Scuze, e de la calculator, dacă e ceva, nu e vina mea. Hop. Da, nu mai este prost acel aici. Dar dacă... Da. Of, și în fine, câteodată să arunc cu grijile. Da. Da, băi, cam asta a fost episodul, nu știu dacă v-a plăcut, dacă v-a plăcut bine, dacă nu, la fel. Sper să nu se supere băiatul nostru din LSPD pe care l-am prins. Dar da, asta a fost. A, uite-l pe domnul prăsăcel. Hei. Hei. Hei, băiete, hei. Hei. Hei, unde pleci? Ai plecat-o. Hei. Te văd. Hei. Prieten, unde ai intrat? Hei! Hei, aici este. Uite-l! Imediat să-l intrăm. Hei! Hei, de ce nu... De ce fugi de noi? Hei! Băi, da, bulangiu ăsta, mă. Hei! Hei, te văd. Hei. Domnule. De ce vă dorm oamenii în post? Am pe filmare dovadă că oamenii tăi dorm în post. Aia e furtă. Pun pe YouTube. Sunt YouTuber. Dacă vreți. Aie, frate, l-am prins. Bine, a, deci se pare că n-am nicio problemă. Bine, las că te prind eu. Da, cam asta a fost video. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, lăsați un like. Dacă nu, la fel. Eu am fost Crețu cu băieții mei aici, Crei. Până data viitoare. Baftă.